tuturor și bam bam bam, bine v-am regăsit la un nou videoclip. Acum Adriana o să vă explice ce short o să facem. Haide. O să facem un short cu o ciocolată de la Bubu. Da. Aici, nu știu dacă ați încercat și voi, dar să scrieți în comentarii. Dacă sunt chiar bune. Stai așa un pic. Să-l scoatem. Poți să-l scoți tu. Nu, vreau, nu, lasă. Scoatem. Putem să fiu prima oară să gust? Da. Stai un pic. Ia să vedem ce culoare are. Mama, dar pe asta e din mai... E numai unul. În fine, mâncăm amândoi. Hai, încearcă. Eu vreau să îi încerc urechea. Nu, încearcă el. Eu vreau urechea. Hai lângă la cameră ca să Da. te vadă. Dă o notă de la 1 la 10. Un 10. Ok. Stai și tu. Îi mânc capul. Asta. 10 din 10. Să nu că îl face bun. Prieten, dacă scrieți în comentarii ce variantă să mai luăm. Ne-am luat de căpșuni. Asta e varianta cea nouă, scrie aici. Da, e de căpșuni. Pocăne! Ia zi. Pocăne cu artificii. Pocăne! Nu se aude. Ba, serios, dar ne se aude. Uite. Ia vreau și eu să gust cu de asta. Capul pocăne. Cu artificii de-alea, la bomboane de-alea. Ce? E bun. Da. Și ciocolata asta atât de bună e. E foarte bine să deschidem corpul. Wow! Poți să-i mânc capul ăsta? Vreau eu. Eu vreau să-i mânc ăsta. Eu-i mânc burta. Să bune. Îmi curge saliva la cât de bun e. Doamne, ce bune! Scrieți în comentarii dacă ați avut și voi. V-ați luat de asta și ce variantă v-ați luat să încercăm și noi. Ce gustare. Și O să vă zicem. Ăsta l-am luat de la Lidl. Dar, o scurasă. În ce țară sunteți voi? Noi azi am sărbătorit Ziua Națională a României! da, prieteni. Am mâncat. Da. Stai. Eu am crezut. Nu am crezut că nu e bună. Eu am crezut că în cutioara asta va fi mai multe. Dar nu, doar una a fost. Mare. Da, prieteni, cam acesta a fost short unboxing-ul nostru. Pa, pa!